Pe parcursul acestei săptămâni, echipajele poliției rutiere au acționat pe drumurile din județ, în vizorul lor aflându-se șoferii care nu purtau centura de siguranță sau vorbeau la telefon. Controlele au făcut parte dintr-o acțiune desfășurată la nivel european. În această săptămână, la nivel european și implicit la nivel național, se desfășoară acțiunea Seatbelt, în cadrul căreia vom urmări respectarea normelor rutiere privind portul centurii de siguranță, atât de către conducătorii auto, cât și de către pasageri, utilizarea telefoanelor mobile fără dispozitiv mâini libere, precum și foarte important, transportul copiilor fără fixarea acestora în dispozitivele speciale de retenție omologate. În această dimineață, trei echipaje au măturat traficul rutier, trăgând pe dreapta zeci de șoferi. Mare parte dintre ei au justificat lipsa centurii prin faptul că erau nevoiți să facă un drum scurt. Mă întocmesc pe centrul de contravenție și vin la dumneavoastră, da? S-a întâmplat să nu purtați centura sau nu o puneți de obicei? Doar s-a întâmplat. Să fiți atent că starea tehnică vă expiră mâine. Da? Știați de treaba asta, da? O să vă rog să așteptați la mașină. Am înțeles. Se întâmplă să nu purtați des centura? Nu se întâmplă des, dar... Mai sunt situații, a fost o situație mai așa, da. Ce să facem? Sunteți conștient că vă poate salva viața la un moment dat? Da. Doar ce plecați sunt aici, așa. Se întâmplă. Supărată că a fost descoperită de polițiști fără centură, dar și fără documentele necesare, o șoferiță și-a vărsat nervii pe jurnaliști pentru că o filmau. De ce n-ați purtat centura și de ce n-aveți acte? Purtat-o, nu trebuie să vă dau dumneavoastră, sunt aștept domnul poliției să-mi dea să vină să mi facă ce are de făcut. Au existat însă și șoferi care au apreciat acțiunea polițiștilor, considerând-o utilă pentru un trafic rutier mai sigur. Este o acțiune prin care dovedesc că își fac meseria, domnii, și îi respectăm pentru ceea ce fac. Și eu lucrez în cadrul ministerului și îmi place ceea ce fac, atâta timp cât îmi fac datoria. Purtarea centurii de siguranță poate salva viața șoferilor implicați în accidente rutiere, în timp ce vorbitul la telefon poate cauza o tragedie. Ultima a avut loc cu puțin timp în urmă și s-a soldat cu pierderea vieții șoferului, care, concentrat pe o discuție purtată la telefon, a intrat pe contrasens și s-a izbit frontal de un tir. Pe raza județului Olt, în care utilizarea telefonului mobil a fost principala cauză de producerea evenimentului rutier. A fost grav accidentul și unde s-a petrecut? S-a soldat cu decesul unei persoane. Din păcate, chiar conducătorul auto care utiliza telefonul mobil. S-a produs pe drumul național 65, pe raza localității Jitaru. Și cred că este exemplul cel mai elocvent în ceea ce privește acest fapt. Șoferii care nu purtau centura de siguranță sau vorbeau la telefon au fost sancționați cu amendă și puncte de penalizare. Amenda a variat între 290 și 435 de lei, în funcție de abateri. Au existat și șoferi pentru care sancțiunile aplicate au fost mult mai mari, fiind determinată de un cumul de încălcări ale legislației rutiere.